În această lecție vom răspunde la o întrebare esențială. De ce a fost creat Bitcoin? Nu vom vorbi despre preț, nu despre profit, ci despre problemă. Pentru că Bitcoin nu a apărut din întâmplare, a apărut ca răspuns la ceva ce nu funcționa. Lumea înainte de Bitcoin. Pentru foarte mult timp, sistemul financiar a fost simplu. Munceai, primeai bani, îi țineai la bancă. Aveai încredere că banca îți păstrează banii, îți permite accesul la ei, nu îi folosește iresponsabil. Această încredere era baza sistemului. Ce s-a întâmplat în 2008? În anul 2008, această încredere a fost zdruncinată. Băncile mari au făcut investiții extrem de riscante. Când lucrurile au mers prost, nu băncile au plătit nota finală, ci oamenii obișnuiți. Economii pierdute, case pierdute, locuri de muncă pierdute. Problema reală nu a fost criza. Crize au mai existat. Problema reală a fost alta. Băncile au fost salvate cu bani creați din nimic. Statele au tipărit bani, mult mai mulți bani. Iar consecința acestui lucru este inflația. Ce înseamnă de fapt tipărirea banilor? Când se tipăresc bani noi, valoarea banilor existenți scade. Poate nu imediat, dar în timp, sigur. Asta înseamnă că, chiar dacă tu muncești și economisești, puterea ta de cumpărare scade. Nu pentru că ai făcut ceva greșit, ci pentru că regulile se pot schimba. Aici apare ideea Bitcoin. După criza din 2008, cineva, sau un grup de oameni, a pus o întrebare simplă. Putem crea bani care să nu poată fi manipulați? Putem crea un sistem în care regulile să fie clare și fixe? Așa a apărut Bitcoin. Ce face Bitcoin diferit? Bitcoin este diferit printr-un lucru esențial. Regulile sunt scrise în cod. Nu pot fi schimbate ușor. Nu pot fi schimbate de un politician. Nu pot fi schimbate de o bancă centrală. Oferta limitată. Cheia Bitcoin. Vor exista doar 21 de milioane de Bitcoin. Nici mai mult, nici mai puțin. Această limită este cunoscută de la început. Asta înseamnă predictibilitate. Știi exact câți Bitcoin vor exista acum și peste 50 de ani. De ce contează asta atât de mult? În sistemul clasic, nu știi niciodată câți bani vor fi creați mâine. În Bitcoin, știi. Această diferență schimbă complet modul în care oamenii privesc valoarea. De aceea, mulți numesc Bitcoin aur digital. Bitcoin nu a fost creat pentru trading. Un lucru foarte important. Bitcoin nu a fost creat pentru speculație. Nu a fost creat pentru pump. A fost creat ca alternativă monetară. Faptul că prețul fluctuează este un efect secundar al adopției. De ce Bitcoin este diferit de restul monedelor? Bitcoin a fost primul. Nu are un fondator vizibil. Nu are o companie în spate. Nu are CEO. Este un protocol, exact ca internetul. De ce unii iubesc Bitcoin, iar alții îl urăsc? Oamenii care iubesc controlul nu iubesc Bitcoin. Pentru că Bitcoin oferă libertate, dar și responsabilitate. Nu există sună la suport. Nu există resetare parolă prin bancă. Controlul este la tine. Ce nu este Bitcoin? Bitcoin nu este o schemă piramidală, o companie, o promisiune de profit. Bitcoin este un sistem monetar alternativ. Prețul este doar reflexia interesului oamenilor. Concluzia lecției 2. Bitcoin a apărut din lipsă de încredere. Nu în oameni, ci în sistem. A fost creat pentru a oferi o opțiune, nu pentru toată lumea, dar pentru oricine vrea să înțeleagă cum funcționează banii cu adevărat. Acest material este realizat în scop educativ și nu reprezintă un sfat financiar sau o recomandare de investiții. Dacă informația ți-a fost utilă, un like și un subscribe mă ajută enorm să continui acest tip de conținut.